Johnny evadează de pe insula Bling Bling. Am terminat temele! Am câștigat toate jocurile video. Și ne plictisim! Care e ocazia? Mama și tata au invitat-o diseară la cină pe mama lui Jill și l-a duce pe Jill din vecin. O să vadă cât suntem de frumoase, o să vrea să stea lângă noi și peste 6 ani o să se însoare cu mine. Aproape, se însoară cu mine. Planul ăsta are niște hibe, nu credeți? Poate, dar urmează detaliul final la care Jill nu poate rezista. Pereche de pantofi italienești. Știți, nu eu sunt geniul aici, dar nu sunt doi pantofi într-o pereche? Mi-au dispărut pantofii și eu vreau să-ți împrumut pantofii roșii. Cine a făcut asta? Ei, uite o siluetă cunoscută. Susan Test! Mai sunat să-mi declar dragostea ta? Dă-mi înapoi pantofii, Eugen. Cum? Pantofi? Cine bun fură pantofi de la fete? A? Ne uităm la unul. Oh, mă simt jignit și nu vă mai suport insultele! Dar m-a luat pantofii! Trebuie să ne recuperăm pantofii? Sau mergeți la magazin și vă luați alții? Nu pot să-i cumperi, sunt de import. Durează săptămâni. Da, eu trebuie să plec, fiindcă sunteți nebune! Johnny, sunt multe lucruri pe care băieții nu le înțeleg la fete. Unul e dragostea pentru pantofi. Eu abia dacă înțeleg. Și de aceea tu trebuie să mergi pe insula Bling Bling și să ne-i aduci. Ce? Nici gând! Insula aia e super stranie și plină de experimente bling-bling care ne vor mânca de vii! Dacă ne aduci pantofii, rămânem datoare. De 5 ori și s-a făcut! Trebuie să te grăbești. Jill vine peste 2 ore. Să te grăbești tu, căci Cuțul nu merge pe insula Bau-Bau. Știu. Și nu pot risca să-mi pun în pericol prietenul. Mă duc singur. Va fi periculos și, recunoaște, tu ai nervii slabi. Ce? Nu am nervi slabi? Ba da, de fapt trebuia să-ți spun nervosul, nu Duchi. O să-ți arăt eu ce nervi tare am. Trece în spate, băiete! Ai folosit psihologia inversă, nu-i așa? Oh, și încă cum. Și nu te teme, insula Bling Bling. Mai ușor decât să fur bomboana unui copil. Johnny, un avion! Știai că nu va trece de sistemul meu de apărare! Bla, bla, bla. Sistem de apărare, dăm pantofii. Ți-am spus! N-am luat eu pantofii! Dar îi vedem, sunt acolo! Oh! Ăștia sunt pantofii mamei! Are picioare de adolescentă! Eugen! Ce se întâmplă acolo? Nimic, mamă! Doar trimit un colet cu livrare rapidă! Bună, tată. De ce ați venit prin poșta aeriană? Chiar vrei să știi sau trebuie să pregătești cina? Trebuie să pregătesc, dar ieșiți din cutie! Unde sunt pantofii? Aveți un submarin, nu? Nu mai trebuie costum de scafandru, tuburi de oxigen, niște cârlige, o încuietoare cu cifre decodabile, ecrane cu fum, lasere micronice din cap de pix și niște turbojeturi. Avem și de-astea. Pentru mine nu. Vorbesc serios acum. Ești pe cont propriu. Bine, mă duc singur, dar ține minte, fără prietenul meu cel mai bun, poate mă rănesc sau poate mor. Iar tu va trebui să trăiești bântuit de imaginea mea chinuindu-mă singur pe plajă strigând: Duki, de ce nu ai venit să mă ajuți? Oh! De data asta am mai făcut să mă simt vinovat. Nu-mi vine să cred că a ținut. Hai să luăm pantofii. Super laserele astea. Drumul e liber. După care ușă erau pantofii?
O capsulă de salvare. De ținut minte. Cine sunteți voi? Nu i-am dat voie lui Eugen să-și invite prietenii. Să nu cumva să spargeți ceva, ați înțeles? Jackpot! Gata? Hai acasă! Nu ți-am spus precum bombona de la un copil? Sau mai bine zis, pantofii de la un solar! E un pisicozaur! Și nu merg turbojeturile! Și eu am zis, hei, nu am pantofi! Unde sunt pantofii? Johnny! Oh, nu e bună! Și asta sună și mai rău! Am rămas pe insula unui puș nebun cu minte genială! Știu! Fugi! Hai să vedem dacă lui Pisi îi place fumul! Ha! Ah! Mi-a mâncat rucsacul! Cred că îi place. Johnny Test! Sper că ai observat că am dat drumul la pisicozaur. Dar dacă te predai și-mi dai înapoi pantofii, îți promit că tu și câinele tău nu veți deveni mâncarea de prânz a lui Pisi. Dă-i pantofii! Nu merită! Dă-i pantofii! Nu pricep care-i treaba cu fetele și cu pantofii, dar contează pentru surorile mele, deci și pentru mine. Pe bune? Deci, ne întoarcem la vulcan și folosim capsula pe care am văzut-o ca să fugim acasă. Jos! Ăla nu știu ce-a mai fost. Semăna cu un pisicodactil. Adu-mi pantofii pisidactil! I-am luat! Ăla pantofii. Ei, uite că mai câștigă și Bling Bling. Ei, și sunt doar pantofi. Am câștigat, Johnny Test! Nu pierd eu în fața unui fraier. Oh, ce naiba mai faci acum? Cum am? Stai, hei! A preluat maneta de control. Asta văd și eu! Înapoi în laborator! Ferea! Amuzant! Să mergem! Capsula e în spatele ușii, dar îmi trebuie parola și pisica aia ne-a mâncat decodorul! Eugen, crede-mă! Dacă mai aud un singur zgomot... Stai așa! Parola? Da! Susan! Da! Nici o mișcare, Jonathan! Lasă pantofii sau vă îngheț pe amândoi și vă țin pe insula asta pe veci! Renunță, Johnny Test! Lasă-ne să plecăm, Eugen! Nu vreau să folosesc asta! Ce frică mie! O să mă învingi cu un ghiveci? Eu am un laser! Zău! Uneori aș vrea să fiu pisică. Atunci nu mai fi luat, fiindcă urăși pisicile. S-a sfârșit, Jonathan! Ai pierdut! Oh! Eugen! Ai încurcat-o! Oh! Ai spart un ghiveci! Ai încurcat-o rău de tot, băiatule! Au! O să mă răzbun, Johnny Test! Au! Mă doare! Am adus Mulțumim, Johnny! Te iubim! Chiar nu pricep treaba cu pantofii. Acum nu trebuie decât să cobor la masă, să-l las pe Jill să se îndrăgostească și să ne căsătorim peste 6 ani. Nu, Jill o să se însoare cu mine peste 6 ani. Ba nu, se însoară cu mine. Cum îndrăznești? Cu mine? Vrei să începem? Oh, presimt că o să fie tare. Ai aflat răspunsul? Oh.
Da, și Johnny, tu ce ai făcut azi? Oh, nimic!